Salutare toată lumea, și bine v-am regăsit la un nou episod. De data asta filmăm al episod de Minecraft. Am până cop. Acum am făcut. Și vreau să găsesc o mină, să vedem. Dar nu știu unde aș putea găsi această mină. Și nu știu cine a făcut găurile astea, pentru că eu nu le-am făcut. Ok, o să mă uit în ce a trecut în episodul 2 să văd dacă erau făcute. Să nu am o surpriză. Ok, se pare că nu prea găsim mine până jurul casei noastre, așa că nu știu ce să fac. Eu mă rup păgușorul acesta și să ia acolo. Haideți să dăm pe prima dată de zombie. Și din ce în ce mai mare să știu acum. Nu cam bun. Ok, un cuieț. Ok, am luat din greșeală, dar e bine. Nu știu cum sparge el pământul cu mâna, pentru că în viața reală nu ai cum. Efectiv, dai cu mâna în pământ. Și nu joc. Ok, o să-mi fac aici, așa, și mi fac ce știu. Prima dată așteptăm să crească ăștia, sunt prea încăpeați. Îmi latră câinele, sau nu cred că e el. Câinele mă latră mult mai tare. Îl faci. Am să făcut destulă foame acolo, un copănen, așa că hai să mâncăm. Ok, e destul de bun pentru că pun una întreagă sau nu știu câte îmi pun. Ok, hai să voiam să minez pentru a îmi face o torță, adică da, o torță în casă, numai că se pare că nu găsim și nu vreau să dau pe creativ doar pentru o torță. Ok, deci o să-mi iau dartul din casă și o să-l pun ca să nu mă rătăcesc, pentru că n-aș putea dacă mă rătăcesc. Îl pun așa pe unde merg, adică nu chiar pe aici încep, pentru că dacă să zicem sunt mai aici, îmi dau seama de... Ok, unul aici, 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 ok, aici, aici, unul sunt mine,
E cam nașpa, nu e nicio minci. Măcar am încercat. Fac parcurs eu acum. Parcurs. Lasă datorii acolo, că nici nu mă interesează. Tehnic. What? Ce mult îți spune. Hai să ne acum, când o să facem. Haideți să tăiem noi copăcei. Copăcel, copăcel. Mai când copăcel, copăcel. Frumușel. Vorbesc cu el. Mă scuzați, am duce puțin. Stați, fac double chest ăla. Mi se pare mai calm. Parcă este asta. Aici. Și double chest. Eu așa zic pentru că, da, e double chest, adică e dublu. Ok, puiet. Uite un puiet aici, de când ați făcut celul. Și colecția noastră de puieți se va face colecție de copaci peste câteva timp. Dar nu știu peste cât timp exact, dar cred că o săptămână în Minecraft. Adică nu știu cum trăiește ăsta singur, nu știu cum reușește. Adică, what the fuck? Mă pănează animalele. Ce fac? Ok. Acum pot să mănânc la un popcorn. Da? Și mai am nevoie. Lasă proiectorul. Ok. Nevoie de o mâncare destul de bună. Măcar 3 măcar o taia de... nu știu dacă oaia și dă multă. Mă gândesc acum n-am apucat un fel de dă dropper. Dar nu e atât de greu. Și mă duc la oiță. Nu știu exact dacă oiță e ceva în afară de lună. Uite că mi-a și mândrică. Luna asta nu-mi trebuie și mă duc să o pun. Double gestul meu. Ok, 2 puieți. Nu mă ajută mult. Pun ăsta aici. Puieții ăștia 2. Pușile astea. Nu prea mai mult ce pun. Se întunecă, cred. Cred că e cam vreo 6 după aceea sunt Minecraft acum. Ok, mă duc în casă pentru că se cam întunecă. Stai să văd cât îmi dă apple-ul. E foarte bun apple-ul. Ok. Mă duc repede pentru a nu veni zombie, pentru că dacă vine zombie, nu 15 și spider-ul cred că încape pe acolo. Știu că e întuneric, dar n-am ce să fac cu fațele. Spider-ul încape, să suie, n-așa. Hai
să mergem să omorăm niște creeperi. Stai pe normal, pe dificultatea asta, oare sunt creeperi? Sau zombie, spider și atât. Nu știu. Nu ați putut fi mai jos pentru a mă vedea mai bine că s-au sprijinit acum. Cu ăla rotund nu se vede mai nimic și nu știu de ce. Ok, cred că filmez și o Rally Racer Dirt este un joc mașini, dacă v-ați uitat la Palmax, vă prind, sunt un copiator. Ok, e un joc tare, adică ești cu mașină, cred, și nu știu cum în viața mea, dar experiența mea. Am văzut că e destul de fain, dar mi-mi place mai mult pentru că este, zice, de la volan, adică îl vezi cum conduce el. De asta îmi place. Ok, dacă am atât și de asta, dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, share, distribuiți pe Facebook.